broasca țestoasă și peștișorii de semn Într-o zi, pe când îl nota în adâncul mării, broasca țestoasă s-a întâlnit cu doi peștișori. Bună, a spus peștele Crow. Putem să te întrebăm ceva? Sigur că da, a spus broasca țestoasă. Prietenul nostru o spune că lu lumea nu înseamnă numai apă, a spus peștele în ger. Spune că există un loc numit pământ, dar mai nu credem nicio vorbă. Este cumva adevărat? Da, așa este, a spus Brasca Țestoasă. Prietenul vostru are dreptate. Dacă nuți no tot mai sus și mai sus, în cele din urmă, oceanul se sfârșește și totul se schimbă. Oceanul se sfârșește, s-a mirat peștele înger. Chiar așa? I-a spus broasca testoasă. Dar cum înnoată peștii de acolo dacă nu este apă? A întrebat peștele înger. Nu înnoată, a spus broasca testoasă. Și nu sunt, de fapt, pești. Ei merg și asta e ceva asemănător cu dansul. Peștele Croft și peștele înger... Au pufnit în râs. Pare ceva ciudat și caragios, a spus peștrecru. Sigur nu ai născocit toate astea? Dacă vreți, a spus broască testoasă. Pot să vă arăt? Cei doi pești s-au uitat neîncrezători unul la celălalt. Vrei să spui că am putea să-l să vedem cu ochii noștri? A întrebat peștele înger. Vreau să spun acel loc unde peștii nu sunt de fapt pești și nu le place apa? Sigur că da, a spus broasca testoasă. Atâta timp cât nu vă deranjează să notați foarte departe. Dar nu uitați că nu îl vom vedea decât pentru o clipă, fiindcă voi doi nu puteți rămâne prea mult timp afară din apă. Atunci ne-am înțeles, a spus peștere Cro. Hai să mergem! Hai să mergem acolo chiar acum!" Așa că au început să nuate tot mai sus și mai sus. În cele din urmă, după ce au înnotat multă vreme, apa a devenit din ce în ce mai străvezie. Atenție la mine!" a spus proasca testoasă. Până număr la cinci vom fi acolo, așa că pregătiți-vă! Unu, doi, trei..." 3 patru, cinci. Și deodată căpșor, căpșoarele lor au ieșit la suprafața apei, unde au dat de lumina soarelui și de aer, peștișorii au rămas cu gura căscată. Ce este chestia aia mare de, de, deasupra noastră? a întrebat peștele înger. Se numește cer, a spus broască testoasă. Și ea, ce sunt? a întrebat peștele înger. Aceea, a spus broască testoasă, par să fie un cățel și o pisică. Bună, a strigat peștele înger, noi suntem din mare. Uuuu, a strigat pisicuța. Ei bine, eu sunt pisicuța, iar el este cățelușul. Încântați de cunoștință! Puteți să faceți câțiva pași? i-a rugat peștele înger. Așa că pisicuța și cățelușul au început să se plimbe pe plajă. De îndată ce au pornit, peștișorilor le, era... le a venit să râdă, dar s-au obținut din toate puterile. Bravo! a spus peștele înger. Vă mulțumim mult! Mi-e teamă că a venit timpul să plecăm, a spus vreoască Așa repede s-a întristat peștele clov. Ce păcat, mi-a părut bine de cunoștință, a strigat peștele înger. Pisicuța și cățelușul au rămas să le facă la revedere cu răbuța, în vreme ce peștișorii, peștișorii și Brască testoasă se scufundau iar în valuri. Au început să coboare în adâncul, în adâncul apei, foarte emoționați și încântați. Cel mai mult mi-a plăcut peștele pisică, a spus peștele înger. Și peștele cățeluș, a era drăguț, a spus peștele clovn. Mi-a plăcut și gerul, a spus peștele înger, dar mi s-a părut totuși puțin prea mare, după părerea mea. Și au tot vorbit despre lumea de deasupra valurilor, Până când au ajuns acasă. Niciodată n-au mai mers până la suprafața apei, dar au păstrat-o în amintire. Și câteodată se gândeau la pisicuța și cățelușul cu drag. Crezi că și ei se gândesc la noi? Obișnuia să întrebe peștele înger. Sper că uneori da, i-a răspuns peștele Clovn. Și uneori chiar așa era.